Salutare, bine ați venit la o nouă explorare amănunțită. Astăzi ne uităm peste un material destul de interesant. Salut! Prezintă practic motivele pentru care o afacere MLM, multilevel marketing, ar putea fi, ei bine, o alegere bună, strategică. Exact. Avem o listă de argumente din sursa primită, argumente pro-MLM. Da. Și misiunea noastră e să le înțelegem așa cum sunt ele puse acolo, știi? Să vedem logica din spate. Hai să despacetăm un pic treaba asta. Sigur. Ne uităm la cum sunt construite argumentele astea, de la, să zicem, partea financiară, costuri, până la ce promit ei legat de dezvoltare personală, profesională. Perfect. E o ocazie bună să vedem cum e prezentată perspectiva asta în materialul de bază. Ok. Păi, primul punct pe care îl scoatem în față sursa e costul redus de pornire și riscul minim. Asta pare să fie cumva un punct foarte. Da, accentuează mult. Fac o comparație cu afacerile clasice, tradiționale. Exact. Zice că investiția e mică, poate doar un kit de start, știi? Și asta face, teoretic, antreprenoriatul mai la îndemână pentru multă lume. Fără să te bagi în credite mari sau să ai cine știe ce economii. Corect. Și ce mi se pare interesant e cum leagă ei costul ăsta redus de un alt punct cheie. Anume. Păi, de ideea că îți construiești afacerea pe un model gata făcut, un model demonstrat. Logica lor în material e că, păi nu trebuie să inventezi tu produsul, brandul, planul de marketing. Înțeleg. Sunt deja stabilite de compania mamă. Exact. Și atunci tu te concentrezi pe execuție, pe vânzări, pe rețea. Și asta, zic ei, reduce mult riscul. Riscul ăla normal de la orice început de afacere. Da, are sens în logica lor. Bun, mai departe, materialul vorbește mult despre flexibilitate. Flexibilitate și control asupra programului tău. Că poți lucra de acasă, part-time, full-time, cum vrei tu, în ritmul tău. Asta e prezentat ca un mare avantaj. Da, și pare că se adresează specific unor grupuri, nu? Menționează părinți, studenți. Da, sau oameni care vor doar un venit în plus. Pentru ei, ci că modelul ar fi ideal. Corect, și flexibilitatea asta în timp e completată, zice documentul, de libertatea geografică. Adică faptul că afacerile astea sunt de multe ori digitale, platforme online, comunicare la distanță, îți permite să operezi nu doar local, ci poate național sau chiar internațional. Așa e. Scalabilitatea asta geografică e văzută ca un alt plus. Bun. Și cum se leagă flexibilitatea asta de bani, de potențialul de câștig, după spusele lor? Păi fac o legătură directă. Introduc ideea asta de potențial de venit nelimitat. Așa, clasic MLM. Exact. Argumentul e că, spre deosebire de un salariu fix, aici cât câștigi depinde direct de cât muncești, cât de bun ești la vândut și, foarte important, cât de mare și productivă e rețeaua pe care o construiești. Deci e o poveste despre meritocrație, cumva. Că depășești plafoanele alea salariale clasice. Așa e prezentat, da. Interesant. Și apoi materialul trece la beneficii din astea poate mai puțin imediate, tangibile. Se insistă mult pe dezvoltare personală și profesională continuă. Așa este. Chiar enumeră abilități concrete pe care le-ai dezvolta. Leadership, vorbit în public, negociere, vânzări, marketing. Managementul timpului și menționează traininguri, materiale de învățat. Da, și subliniază că astea sunt adesea oferite gratuit sau la costuri mici de companie. E prezentat ca un punct foarte. Și nu ești singur în procesul ăsta, nu? Nu. Ăsta e un alt pilon al argumentației lor. Suportul și mentoratul. Primește ajutor constant de la echipă, de la sponsori. Adică de la cei de deasupra ta în rețea, upline-ul. Exact. Ideea e că faci parte dintr-o comunitate care te susține, te ghidează, ceea ce, sigur, poate fi valoros, mai ales dacă ești la început și nu ai experiență în afaceri. Se conturează așa o imagine de ecosistem de suport. Ok. Deci, dacă ar fi să facem un rezumat rapid la ce am extras din materialul ăsta, avem așa. Costuri mici la început, deci risc mai mic. Da. Apoi, folosești un model de business gata făcut. Corect. Ai flexibilitate mare cu timpul și locul de muncă. Potențial de câștig teoretic nelimitat, legat de performanță. Da.
Oportunități, zic ei, mari de dezvoltare personală și profesională Prin traininguri și experiență? și acces la suport și mentorat din partea echipei. Cam astea ar fi. Exact. Acestea sunt piesele pe care documentul le pune cap la cap ca să argumenteze că MLM-ul e o oportunitate de afaceri atractivă și, folosesc ei termenul, inteligentă. Bun. Am parcurs, deci, argumentele principale, așa cum le prezintă sursa noastră. Am încercat să fim cât mai aproape de perspectiva și logica din document, fără să adăugăm noi critici sau interpretări, doar să explorăm cum e construită argumentația asta pro-MLM. Da, și am văzut că perspectiva din material e focusată exclusiv pe aceste potențiale beneficii. Așa e. Poate o întrebare interesantă care cumva reiese din ce am discutat și pe care am putea să o lăsăm așa pentru reflexie ar fi: oare cum se împacă în practică autonomia asta individuală și flexibilitatea, care sunt atât de mult promise, nevoia până la urmă de a te alinia la sistemul, la regulile, la cultura specifică a fiecărei companii MLM în parte? Unde e punctul ăla de echilibru între libertatea ta și structura impusă? O întrebare bună. Cum interacționează, practic, libertatea promisă cu sistemul predefinit? Exact. Lăsăm ideea asta spre explorare personală.